în Tao Te Ching o afirmație superbă care îmi place foarte mult. Zice așa: dacă l-ai înhăma pe Tao, deci pe Dumnezeu, la căruța celor 10.000 de lucruri, cum ar fi 10.000 de virtuți, atunci Tao s-ar înhăma cu cea mai mare bucurie. Deci, operațiunea de lăsare de sine este suficientă ca să șteargă toate programele autodistructive din spate de la toată lumea. Exact ce îmi spunea mie Dumnezeu atunci când a întrebat ce trebuie să fac tu, ființă, trebuie să mă las pe mine tot timpul, și el a zis tot timpul, de suficientă lăsarea de sine și tot timpul să o faci. Deci, pentru că nu este tot timpul, de aceea nu pornește schimbarea vieții noastre. Când noi, spre exemplu, 1 an sau 2 ani de zile, după 2 ani de zile pornește schimbarea vieții. După 1 an jumate sau 2 ani de zile de lăsare de sine continuă în toate situațiile de viață, începe schimbarea vieții într-o formă la care nu poți să-ți imaginezi, de o frumusețe deosebită. Pentru că ai programele alea din spate și pe alea trebuie să le ștergi. Deci ne trebuie un singur lucru pe care noi nu-l avem: continuitatea. Deci tot timpul, indiferent ce vine din față, oricât de greu este și greu de acceptat și nu ne convine, tu cedezi. Și atunci pornește schimbarea. Și observ chestia asta, observ că scade intensitatea situațiilor neplăcute până când a scăzut complet și îți vine în viață numai situații minunate, deja s-a schimbat. Bineînțeles că s-ar putea să fie diferit de la om la om, funcție de ce are în spate, funcție de cum s-a comportat până atunci, dar în general noi suntem egoiști, am trăit viața la nivel de orgoliu și probabil că trebuie 1 an de zile, 1 an, 2, ca să putem să le ștergem pe toate. Dar să știi că nu se schimbă nimic dacă nu le ștergem. Eu am pățit chestia aceasta, mie mi-a trebuit foarte mult timp, să zic în jur de 50 și ceva de ani, ca să pot să șterg toate programele, deci am avut de lucru, dar întotdeauna, într-adevăr, nu m-am comportat decât abandonând, adică n-am vrut să câștig, am cedat instantaneu. Întotdeauna, oricât de greu, m-am oferit și nu mi-am căutat binele, nu m-am protejat pe mine, n-am căutat ușor niciodată. Și la un moment dat a venit, așa ca la un sfârșit de jumătate de veac, a venit la mine o țigancă la plafar și mi-a zis așa: de bun ce ai fost, niciodată n-ai avut parte de bucurii, dar de aici încolo gata, s-a terminat. Și într-adevăr, din momentul acela, viața mea s-a schimbat într-o formă la care nu-mi venea să cred. Vin oportunități spre tine, nu trebuie să faci absolut nimic și lucrurile se schimbă foarte ușor. Deci nu ești interesat să lupți sau să te aperi, pentru că pierzi energia vieții și apoi programele acelea nu se șterg din spate și îți vin mai agresive din față până când te îngenunchează. Deci nu scapă nimeni. Deci a rezista și a te opune este o prostie. Este un lucru periculos. Pe de altă parte, ne ia după aceea, dacă vede că suntem îndărătnici, ne ia cu cei dragi și începe să ne lovească prin ei, adică nu o să ne convină să-i vedem bolnavi din cauza noastră. Sau le aduce pierderi sau altceva. Deci nu există soluție decât cedarea. Este singura soluție. Noi ne înălțăm în măsura în care renunțăm la binele nostru, pentru că ne unim cu ființa comună și devenim divini. Și problema pe care o discutam noi și în ultimele binare au fost despre religie, tocmai prin faptul că dacă noi, spre exemplu, am comportat ca Iisus și nu ne-am rugat la Iisus, adică nu l-am pus la distanță, ne-am purtat cum se poartă Iisus, adică am aplicat trăirea, am dorit să trăim ca și El în viața de zi cu zi, așa banală cum este, atunci viața noastră s-ar îndumnezei extraordinar. Și ce s-ar întâmpla? Ne-am umple de iubire, ne-am umple de iubire și atunci nu am mai avea goluri și lipsuri ca să credem că trebuie să facem ceva anume ca să ne dea exteriorul ceva. Deci am înțelege că de fapt este suficient să fii tu ca și Iisus și atunci viața ta se schimbă. Dar atâta timp când noi îl punem pe Iisus și pe Dumnezeu îl punem la distanță și în clipa respectivă noi nu ne asumăm schimbarea vieții noastre, nu îl simțim, viața noastră nu este întreagă și mereu trăim în lipsă. Deci este pe post exact ca New Age. Face același lucru ca New Age. New Age folosește
concepte de o generalitate extraordinar de mare. Spre exemplu, l-a înlocuit pe Dumnezeu cu conceptul de prezent și vorbește numai despre prezent, nu mai vorbește despre Dumnezeu, creatorul Universului, dar și religia vorbește despre iubire, care e un termen foarte general, iertare, rugăciune, care sunt termeni care nu sunt concreți și omul nu știe și nu poate să se apuce. Din cauza asta noi am început în ultimele binare și o să le continuăm. De astăzi ați văzut că am definit ce este sufletul și vom încerca încetul cu încetul să discutăm fiecare din caracteristicile sufletului și fiecare din caracteristicile ego-ului ca să le putem vedea, pentru că dacă folosești doar conceptul de ego, care înseamnă diavol, sau doar despre suflet, care înseamnă iubire sau Isus, noi nu putem să ne apucăm să și facem. Și când spui, spre exemplu, că ego, caracteristica lui esențială este că zice că lumea perfectă a lui Dumnezeu nu este în ordine, nu este bună, deci neagă ceea ce se întâmplă și vine din față spre el, noi atunci am devenit diavol. Deci identificarea noi o facem acum direct cu ego egal diavol, ca să putem să creștem conștientizarea și să ne dăm seama de gravitatea situației în momentul în care te superi, ataci, te împotrivești la ce vine din față sau urăști pe aproapele tău. Nu ne dăm seama că noi devenim o ființă a întunericului real. Deci, întotdeauna vom încerca de acum încolo să vorbim prin intermediul, deci când vorbim despre ego sau iubire sau suflet, o să folosim anumite însușiri pe care noi le executăm, anumite mișcări pe care le executăm ca să putem să vedem ce alegem. Și în momentul în care ele le vom repeta până le vom înțelege și noi, astfel încât să le putem vedea imediat în funcțiune și să știm ce alegem, să alegem în cunoștință de cauză și să nu mai alegem calea egotică, că în spatele este moartea și este foarte periculoasă. Și pentru noi și pentru aproapele cei apropiați, cei dragi nouă. Deci noi nu suntem interesați, trebuie să știm din capul locului, să facem nimic sau mai nimic pentru interesul propriu, pentru că noi nu suntem o ființă separată, suntem o ființă comună. Și în momentul în care faci totul pentru ceilalți, te umpli de fericire, pentru că fericirea lor este fericirea ta. Este simplu, este la îndemână. Această cunoaștere este cunoscută, sau nu știu cum să zic, de peste 6.000 de ani și 10.000 de ani poate. Sunt același lucru, nu s-a schimbat nimic, omenirea este în aceeași situație, noi încă nu atingem pe Dumnezeu pentru că fugim de El, pentru că noi îl punem la distanță, adică așteptăm din afară exteriorul să ne facă fericiți. Când exteriorul este secundar, este creat, nu poate să ne facă fericiți pentru că, fiind secundar, El ne ia din energia vieții. Deci exteriorul doar ne ia din viață, nu ne dă nimica. Trebuie să înțelegem asta clar. Deci oamenii din jur nu ne pot face fericiți, ei nu ne pot iubi tot timpul, ne iubesc când pot, dar nu pot întotdeauna. Deci noi așteptăm iubirea din afară în mod greșit. Adevărata fericire vine din noi, este natura noastră, se ridică din noi numai în măsura în care nu vrem mai mult deci nu vrem nimica din exterior. Atunci pornește fericirea. Când ne lăsăm în pace și păstrăm o distanță față de el.